Pentru a porni un transport în e-TOR, șoferul introduce oricâte coduri UIT manual sau le poate scana direct din codul QR dacă este disponibil. Apoi alege numărul de înmatriculare aferent transportului sau adaugă unul nou, iar printr-o singură apăsare pe butonul Start începe transmiterea datelor GPS către ANAF. Primul mesaj afișat este: transportul a fost pornit, urmat de coordonatele GPS au fost transmise cu succes. Din acest moment, aplicația rulează continuu în fundal, iar șoferul vede permanent în bara de stare statusul transportului, în curs sau în pauză. Un avantaj important al e-TOR este transparența totală. Toate acțiunile șoferului se reflectă în timp real în platforma web SmartTax, modulul e-transportator. Dispecerii pot vedea exact ce se întâmplă, inclusiv dacă monitorizarea nu a fost pornită, oprită sau pusă pe pauză, și pot urmări în timp real poziția șoferilor. Un alt beneficiu major este flexibilitatea aplicației. Pentru același transport pot fi introduse mai multe coduri UIT. Butonul pauză se folosește doar dacă telefonul părăsește locația de repaus a transportului, iar butonul stop oprește definitiv transmiterea datelor GPS la finalul cursei. După oprire, aplicația revine la ecranul de introducere a codului UIT. Simplu, controlat și în deplină conformitate.